Doamnelor și domnilor, dacă e să sintetizăm într-o singură propoziție spiritul zilei de 1 decembrie 1918, atunci această propoziție este: trăiască România mare! Spre final o să invit alături de mine pe domnul primar Gabriel Pleșa, primarul municipiului Alba Iulia, să le spună câteva cuvinte. Să rămână, bună ziua! Dragi prieteni, distinși oaspeți, bine ați venit la Alba Iulia, acasă, în inima cetății Alba Carolina. Ea păstrează în zidurile sale nu doar cărămizi, ci memoria efervescenței unui popor unit. O cetate care, an de an, devine din nou locul sfânt al reîntâlnirii noastre. Soliile cetăților de scaun vin din nou la Alba Iulia, prin urmașii lor, înfruntând vremea și vremurile, pentru a dovedi că acest popor nu uită ușor, ci practică, așa cum suntem chemați să ne practicăm credința, nu doar prin cuvânt, ci prin faptă, cultul memoriei. Iar acum, aici, pe esplanada Sălii Unirii, salut solemn soliile din cetățile de scaun ale Suceveii și Târgoviștei, cu aceeași bucurie și deschidere cu care, acum 107 ani, cei dinaintea lor au fost primiți, pentru ca împreună să transforme o speranță fragilă în realitate vie de neclintit. Nu ne-am adunat doar pentru a rememora un moment din istorie, ci pentru a-l continua prin gesturi simple de respect,